Ai dreptul să-ți excluzi moștenitorii din succesiune? Da, dar nu oricând. Se numește exheredare. Exheredarea este manifestarea de voință a testatorului prin care exclude unul sau mai mulți moștenitori legali de la moștenire. Se face numai prin testament. Testatorul poate exclude pe oricine cu o singură limită: rezerva succesorală. Moștenitorii rezervatari, adică descendenții, soțul, supraviețuitori și părinții, nu pot fi înlăturați complet, ci doar în ceea ce depășește partea lor rezervată de lege. Ion are 2 copii și întocmește testament prin care lasă întreaga avere unei fundații. Prin acest testament, Ion îi exheredează pe copii. Legea protejează rezerva, adică fiecare copil are dreptul la jumătate din cota legală, indiferent de voința tatălui. Testamentul produce efecte doar pentru partea disponibilă. Mit. Poți să-ți dezmoștenești complet copiii dacă vrei. Adevărul este că descendenții sunt moștenitori rezervatari. Nu pot fi excluși în totalitate. Exheredarea funcționează doar în limitele legii. Crezi că e corect ca legea să limiteze libertatea de a-ți lăsa averea cui vrei? Scrie-ne în comentarii!